Am scăpat. Oh my god! M-a omorât! Ce să mă cazi? M-a omorât! Nu mă lăchici, nu. Ce mă cazi pe bande? Am mâncare din knockback. Vezi? Ia-ne, trebuie să nu mori. Glumă, dar... Ai filmat? Se filmează, cred. Trebuie o pește care s-a văzut. Merge el. Am scăpat de ăla. S-a împins ăla. Mi-a dat report. Mi-a dat crash. Oh my god! Că... Bă, dar înțelegeți și voi cum faci reaprindeți-o că vă aud rău. După ce te termin filmarea, am închis și de atunci. Am văzut? Șterge-o de aici că mor! Îs gata! Îs gata, deci nu cred că-s gata, m-am împins și am murit. Deci nu cred! Mă cac pe toneamul lor de handicapați retardați fraieri